Pau. Yeah. Decidi de ficțiune pot să mă ascult, decidi de apariu stau într-o mă gândeam asta n-am putea fătăriți cu fătul meu. I-a încercat în pandii, muzică pe asta afară noi, acum mă pe canalul 22 și alții. Eu, românul, o luăm înapoi. Că așteaptă noi când termină sărbătoare și pe altă mâine nu fătoare. Și bine frate, păceți de prieteni dabe, rămâne în fiecare zi de sărbătoare. Am avut-o pe mine, așa uităm, de că ajung să ne distrăm cu familia, stăm pe conția urată, fața furat, sunt de locație, ai iubit. O ăsta nu am ieșit, eu stau pe telefon și la cocoinde ca să mă ajute să mă pun așa. Nu când corinde, ci când strap. Azi mănică de rap, am ajuns din total pierdut, în total plin de bogat. Au cu frate, putem ascultați, că era alumbră, cu una bunătate. Decide de ficțiune pot să mă ascult, decide de apariu stau într-o mă gândeam asta n-am putea fătăriți cu fătul. I-a încercat în pandii, muzică pe asta afară noi. Acum mă pe canalul 22 și alții. Eu, românul, o luăm înapoi. Că tot vin sărbătorile, petrecem toți în cuie doar la o masă. Mâncă tot ce poți, Crăciunul e o stare faină. La geam fugi foarte frumos, cu toții în jur la masă. La foc ne încălzim voios, sclipicesc lumini în brad. E vremea de iubire, știi că banii nu mai cad. Nu ne interesează nimic, suntem foarte fericiți. Decide de ficțiune pot să mă ascult, decide de apariu stau într-o mă gândeam asta n-am putea fătăriți cu fătul. I-a încercat în pandii, muzică pe asta afară noi. Acum mă pe canalul 22 și alții. Eu, românul, o luăm înapoi.